Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 11-17 mai. În primul rând, este o săptămână care aduce inițial tot felul de rezolvări, tot felul de siguranțe, parcă lucrurile încep ușor să se așeze, doar că este și o săptămână în care mai renunțăm la anumite lucruri, în continuare suntem pe lună în descreștere. Vedeți că tot săptămâna aceasta ne pot veni și tot felul de idei absolut geniale, fie legate de bani, fie legate de confortul nostru. Poate să fie și o săptămână care ne invită foarte mult, să știți, să ne întoarcem la noi și ne invită să fim ceva mai pragmatici și, de ce nu, poate chiar să mai încetinim așa puțin dintr-un anumit ritm nebun. Vă reamintesc că în luna mai suntem în arcana diavolului, da? Deci e o lună mai în care, cel puțin în acest an, ies foarte mult în evidență acele relații toxice, colaborări toxice în care fiecare poate nu putea să spună ce își dorește, ce nu își dorește, poate, știu eu, discutăm despre acele relații care erau bazate doar pe anumite lucruri materiale, însă să știți că este și o lună mai care vorbește despre bani, da? Despre tot ceea ce ține de partea materială a vieții și fiind în roata norocului sau roata destinului în acest an, eu zic că e o lună mai în care foarte multe astfel de relații, colaborări, prietenii, obiceiuri, de ce nu, toate acestea sunt călcate așa în picioare și ni se cere să fim deschiși. Plus că, haideți să continuăm puțin, pentru că sâmbătă, pe 16 mai, avem o lună nouă în Taur. Da? Este o lună nouă aparent liniștită, e un moment în care ne putem recăpăta valoarea personală, fiecare. Mai mult decât atât, e despre startul unei perioade în care ne putem vindeca anumite răni. Da? Poate să fie și o lună nouă care, să știți că poate să aducă și separări, poate să aducă și noi relații, da? Sau noi obiective pe care ni le stabilim, însă poate să fie și o lună nouă care ne invită să avem curajul necesar, de ce nu, să ne vindecăm o anumită rană și să ne întoarcem foarte mult la valorile noastre, da? Fiecare cu valoarea sa, fiecare cu plăcerile sale. Poate să fie și o lună nouă în care dăm startul unei noi surse de venit sau o lună nouă care ne invită să plantăm acolo niște semințe care să ne folosească ulterior. Doar că în ziua de sâmbătă, să știți că suntem în turn, da? E 16 și energia generală e nebunul. Deci e o zi explozivă, cu toate că luna în Taur e mai liniștită. Chiar și așa poate să fie și un moment în care avem curajul, repet, să ne întoarcem la valorile noastre, la noi în general și de asemenea este o săptămână în care să știți că ni se cere totuși să fim puțin prudenți pe grap. Da? Adică luna în Taur ne invită să ne să mai punem o frână așa prin viața noastră și tot ceea ce se întâmplă săptămâna asta, în special cu acea conjuncție Marte-Chiron, eu zic că e un moment în care ni se poate reactiva o rană, e ca și cum se întoarce acolo un cuțit în rană, dar partea bună e că Venus, care e prin Gemeni și care, apropo, guvernează luna nouă, ne poate ajuta, adică prin comunicare, prin a fi sinceri noi, cu ceilalți, cu plăcerile noastre, cu valoarea noastră. Ei, uite, acolo e un moment bun, da? Însă, repet, ne putem trezi și cu tot felul de răsturnări de situație prin jurul nostru. Plus că spre final de săptămână, uite, mai ales duminica, adică Mercur se mută în Gemeni, pe acolo e Uranus, deci e startul surprizelor, da? Acum, vedeți că luna nouă se simte așa, vineri toată ziua, sâmbătă toată ziua și se simte până duminică dimineață, da? Luna nouă în Taur. Acum, ca să clarificăm niște lucruri, da? Pentru fiecare zodie în parte, aveți pe site-ul meu, dragilor, pe site, nu pe aplicație, da? Dacă știam, puneam website, adică aveți aici scris pe undeva, aveți în primul comentariu, da? Doar pe site aveți acele previziuni pe zodii și lunare și tot ce vreți voi, gratuite. Pe aplicație momentan se lucrează, nu sunt disponibile, deci tot repet chestia asta. Cei care ați înțeles, vă rog frumos să ajutați-mă și spuneți-le și celor care vedeți că nu înțeleg și lasă comentarii, vă rog să le explicați și lor, eu poate nu reușesc să răspund tuturor, deci doar pe site, da? E simplu, intrați pe site și vi se deschide o pagină cu mai multe butoane și apăsați pe videotecă,
vă apar apoi tot felul de previziuni, da, care sunt cumva pe categorii și apăsați pe gratuit, da, scrie mare acolo și acolo vedeți videoclipuri câte vreți voi, da, în special și previziunile zilnice și astea săptămânale, le pun și pe alea pentru mai, am tradus o mare parte, urmează să le încarc, acum e sâmbătă după amiază la mine, după ce fac filmarea asta mă apuc și încarc pe site și celelalte, asta este, deci vă mulțumesc pentru înțelegere, pentru susținere, deci repet, nu trebuie să vă faceți niciun cont, nici nimic, pur și simplu intrați pe site-ul ăla, adică pe site, nu pe aplicație, sunt două lucruri total diferite, că mi-a zis că nu știu ce, v-ați făcut cont și apare invalid, dar are nicio legătură, deci una e site-ul, alta e aplicația, sunt două lucruri total diferite, da? Bun, deci repet, aveți link în primul comentariu, doar apăsați pe linkul ăla, da? E cu albastru, scrie www.cristinazurba.com, apăsați acolo, vi se deschide o pagină și acolo aveți videotecă, ședințe individuale, cursuri și așa mai departe. Apăsați pe videotecă, apoi vă apar mai multe tipuri de videoclipuri și apăsați pe gratuit și vă uitați cât vreți voi, nu aveți reclame care să vă întrerupă zodiile. Este adevărat, încă lucrez la partea cu capitolele, adică să fie așa pe împărțială. Momentan asta e, să lucrăm la asta, în timp o să fie și pe capitole, o să fie în genul cum e YouTube-ul, dar durează, da? Mai durează puțin, dar mai bine e așa decât deloc, da? Asta este. Deci cei care vreți să vedeți ce se întâmplă pentru fiecare zodie, aveți pe site-ul meu, iar cei care încă, sau cei care ați înțeles deja cum stau lucrurile și despre ce-i vorba, vă rog să iluminați și pe ceilalți, să le răspundeți și voi la comentarii, eu răspund pe cât de mult pot, să le explicați că pe site, nu pe aplicație. Pe aplicație încă se lucrează. E posibil ca săptămâna asta, 11-17 mai, să fie gata și pe aplicație, dar nu ține de noi, că și noi așteptăm pe aplicație aprobări de la magazinele, da, unde sunt aplicațiile puse. Nu ține de noi chestia asta. Dar pe site ne-a fost mai ușor și am implementat deja. Deci, repet, oricând vreți, intrați fără cont, fără nimic, vedeți gratuit cât vreți voi. Atât s-a putut momentan, ne îmbunătățim. Vă mulțumesc și pentru sugestii. Da, la treaba cu capitolele și eu m-am gândit. Mulțumesc frumos pentru sugestie, cu drag, da? Și repet, acolo cei care mă ascultați și mă ascultați din mai multe țări, că știu că mă urmăriți din toată lumea, pentru voi aveți și traducerea audio și e simplu, sub videoclipul ăla scrie, da? Limba pe care o vreți și apăsați. Acum, vor fi și oameni care, nu știu, români care trăiesc în străinătate și care au telefonul dat pe altă limbă. Normal, va apare automat limba respectivă, pentru că n-am ce să fac, da? Ori vă dați telefonul pe limba română, ori când intrați de la limba respectivă, selectați limba română că e acolo și totul e în română, da? Deci nu e nimic diferit. Bun, vă iubesc, vă îmbrățișez. Să știți că e o săptămână foarte interesantă, chiar am discutat acolo pentru fiecare zodie în parte ce se întâmplă, că e o săptămână în care cred eu că reușim așa să ne mai așezăm, să ne mai întoarcem la noi, la valorile noastre și da, este și o săptămână cu tot felul de surprize, aș spune eu. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o săptămână cât mai frumoasă.